stați în calea servitoarei, fetelor. Sunt multe de făcut cu banii. Nu-i așa? Cenușăreasă! Nu știam că lucrezi aici. Ești mai insistentă decât credeam. Nu o să te las să-ți pui planul în aplicare. L-am pus deja. Nu prea cred. Jacques, Guz! Bagheta! Șoareci! Veniva cu cenușărică! Servitoarea e o hoață! Prindeți-o!